tare gravă. Familia din satul mare era în vacanță la strandul din localitatea Câș. Copilul de 6 ani și părinții lui făceau balneoterapie când conducta de apă termală a explodat după ce vaporii inflamabili s-au oprins instantaneu. O angajată a bazei de tratament spune că de vină ar fi tatăl micuțului, care și-ar fi aprins o țigară în încăperea unde erau vanele, deși a fost avertizat să nu facă acest lucru. Cei trei au fost grav răniți. Trei ambulanțe au ajuns la fața locului și i-au transportat la spitalul județean din satul mare. Momentan sunt grav, toți trei. Medicii din satul mare au reușit să-i stabilizeze. Au primit perfuzie, am început tratamentul medicamentos pentru durere și am transferat la sala de operație, la chirurgia plastică, care a făcut toaleta, respectiv pansamentul steril. Secretarul de stat în Ministerul Administrației și Internelor, Raed Arafat, i-a cerut ministrului apărării Mircea Dușa ca un avion militar să-i transporte pe răniți în capitală. Starea lor este critică și nu se știe dacă vor supraviețui. Arsurile sunt la adulți aproximativ 75-80% suprafață corporală gradul 2. Copilul avea arsuri de 65% suprafață corporală, de asemenea gradul 2 spre 3. Cu stare generală gravă, a necesitat protezarea căilor respiratorii. Copilul este internat la Spitalul Grigore Alexandrescu, iar părinții lui la cel de Arș. Riscul uriaș de a muri la amândoi. Dumnealui, având arsură un pic mai mică ca suprafață și mai superficială, sunt speranțe mai mari. Speranțe tragem la amândoi, dar prognosticul lor este prost. Toți au fost duși direct în sala de operații. Rudele lor se roagă acum pentru o minune. Am primit un telefon că la strandul din Acăș, nu știu ce accident s-a întâmplat. Polițiștii au deschis o anchetă în acest caz. Strandul termal din Acâș este proprietate privată și aparține unor oameni de afaceri din Baia Mare.